Dragi iubitori ai Centrului Cultural Pitești, bine ne-am regăsit. Sunt MC Grăilă și le prietenul meu, Costel, unul dintre rarii mandoliniști din județul Argeș. Avem de-a face astăzi cu o mostră de lirică. Mă voi preface că sunt poet. Mai pe înțeles, poezia, mai ales în epoca postmodernă, a devenit un mijloc către eul poetului. Deci un mijloc. Pe vremuri era un scop, o imponderabilă, ceva de neatins. Asta o făcea poezie, un fel de sfințenie păgână. Înșiși poeții, chiar dacă nu prea i-a ajutat fața, aduceau a proroci, a profeți veniți din altă lume, cu niște adevăruri diferite de cele de aici. În timp, după atâtea revoluții industriale, și omul, cu tot cu poezia lui, din păcate s-a industrializat. Cu figurile de stil patentate de clasici, poetul modern creează o limbă colaj imperturbabilă, pozând-o ca originală. O prefăcătorie, în fond, una planetară. Suntem Sigrăilă, repet, și mă voi preface și eu că sunt poet. Urmați-mă în cea mai mare butaforie din istoria culturală a modernității, unde dirijorul s-a făcut mai important decât compozitorul, dictatorul mai înalt decât poporul și poetul mai divin decât cuvântul. Prima melodie, mă voi preface că sunt poet. Mi major. Like I was me, like you are you. Joacă pentru mine, babe, un deja vu. Muzica de sus, textul de jos. Ai adus tu trupul, oh, mersi frumos. L-am adus și eu, dar fără temei. Am doi ochi, dar nu văd două femei. Doar pe tine, honey, vie în sepia. Trage-te-n coala, lasă rochia. Litere, versuri și un fake discret. Mă voi preface că sunt poet. Preface că sunt poet. Mă vezi preface că sunt poet. Poet. Există balamale pentru ușa asta. Noi doi în ulei, s-a terminat pasta. Un tablou cam mare, story cam mic. Amândoi, în final au trei. Un mesaj ascuns în gâtul unui flaut. Nu-l scăpați pe pianist, el aduce laud. Iar am stat pe o gumă, nu contează, am stat. Un căluș de pluș, un măgar închiriat. Ce iubesc? Atunci să fii al meu. Doi lei pe o fisă și un trept în curcubeu. Nouă iertați, post văruiți. Într-un fund de cer, doi meteoriți. Fugim după fapte, faptele s-au dus. O mână și un ok de sus. Adjectivul e cam fake, dar verbul concret. Mă voi preface că sunt poet. Mă voi preface că sunt poet. Mă veți preface Oh,
fi poet. Dinții sunt cam falși, zâmbetul perfect. Între trup și suflet s-a căscat un hău. Încă ești spioană în sufletul tău. Oastele mele, un grătar încins. Inima plecată la pretins. Trupul tău, meteorit din contrasens. Eu Saturn prins într-un belly dance. E o vorbă veche, din izolator. Morții au murit cu tot cu caii lor. Din sicriul supersonic vă salut, aferim. Am greșit sala, am intrat la un atfil. Trei palabre în versul și o cutie de mersi. Nu, fost trufă la copii. Bine zic, am să fac o strofă brici. Mă voi preface că nu sunt de aici. Mă voi preface că sunt poet. Mă veți preface că sunt poet. Poet, poet, poet. Poezia în vechiul ei format, clasic, într-un fel de sfințenie păgână, o imponderabilă, am spus, pe care probabil niciun poet n-a atins-o, pentru că de aceea este ea, este imponderabilă și este o, cum să spun, un ceva de dorit. De aceea nu se poate materializa niciodată. Și cei mai mari poeți recunosc asta, că ar fi vrut să scrie altceva, dar le-a ieșit exact ce nu trebuie. În continuare, acest om care se pretinde a fi realist, poetul, este totuși cel mai mare dintre curajoși. El este artistul, este poetul care vine din altă lume, da, și nu se teme de nimic. În primul rând, vom traversa puțin relația dintre poet sau artist și putere și dictator. În continuare, Marele Pigmeu. Ținut mega elefantul cu picioarele de lut. E inevitabil ca sarea pe pantof. Lupul ăla bun care-l papă pe sop. Și vericul, ca să fiu și mai concret, te-aș căie una bucată. Bullet in your head. El chiar te iubește, numai să-l iubești și tu. Două buze mari sub formă de tatu. Ia o uniformă, zice, că-ți vine mai bine. Rockerul din tine ți-l aducem noi pe bine. Îl tundem la rece după moda lui Breton. Te redăm pe tine ție. Treci la stadion, cimitirul e finuț. Are patru porți, pe trei intră vii și pa patra vă doi morți. Slave to the nose, marele pigmeu, statul neamule. Dacă înțelegi mai greu, el ține-n brațe, că și tata l-a ținut. Mega elefantul cu picioarele de lut. Regula se știe, după un tank mai vin vreo trei. Că pe aici își dă un cap, numai ăia grei. Răzbunarea geografiei naște un cod Kodak. Statul, nene, unchiu, pore, glici, cozonac. Când o dă pe on, când o dă pe off. Zi mersi, Ioane, mesteciară la cartof. Ține tu povestea asta, că eu nu mai pot. Îi se spune scurt, statul palmă, barbă, cot. Fața înspre țară, dosul la dușman. Grănicerul face rondul după vechiul plan. Sapa, mapa și funcționarul întrețin cum se cuvine. Super animalul, slave to the nose. Marele pigmeu, statul neamul. Dacă înțelegi mai greu, ia de-l ține-n brațe, că și tata l-a ținut. Mega elefantul cu picioarele de lut. Nu contează, bre, dacă nu-ți merge engleza. Dă cu subsemnatul ca să închidem paranteza. Socialiști de caviar sau ping-pong de sală. Tu cu mine stat, cursă ocazională. Verigheta mea cu tine, un bel
belciug în nas. Glasul care înghite tot de la parastas. Bagheta mea magică vină cu salam, scoasă pe șustache, da Eva din program. Ai face istorie? Nu prea-ți fierbe bobul. Dă cu sărci, poate nu-ți mai merge telescopul. Scrie în buletin, statușa de pe Antet. Nu e țară, e doar jmenul vostru de la Amanet. Slave to the nozeu, marele pigmeu, statul neamului. Dacă înțelegi mai greu, ia de-l ține în brațe, că și tata l-a ținut. Mega elefantul cu picioarele de lung. Slave to the nozeu, marele pigmeu, statul neamului. Dacă înțelegi mai greu, ia de-l ține în brațe, că și tata l-a ținut. Mega elefantul cu picioarele de lung. Este vorba despre statele antidemocratice în care artiștii, poeții, scriitorii pur și simplu în acest moment stau ori la răcoare, ori la 2-3 sub pământ. Din păcate. Pentru că au avut curajul să zică adevărul. Un adevăr al acestei lumi terestre trecătoare, un adevăr simplu. Că, de fapt, toți suntem oameni. În continuare, tot în relația poet-dictatură, barbari fără bărbi. Da? Acești noi, da, gulerile albe care pur și simplu arestează destinele țărilor și le duc pe, da, le joacă la ruletă. Sol, do. How long, barbari fără bărbi. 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 Tang după tang, glonț peste glonț. Rime din bonfire de la pila din pont. Scary and huge, un fel de karmă. Domnul cimitir râde cu trei brâme în palmă. Cetățene facturat, ia un bon și pa. Cât de fericit te simți la adresa ta. E doar un sondaj, regele gol, doar un prost de lux. O să o termin în formol. Vodă-mă în pușci, asta nu e frumos. Poporul e mare, judecă pe ticălos. Vodă-mă în pușci, asta nu e frumos. Poporul e mare, judecă pe ticălos. How long, barbari fără bărbi. How long, barbari fără bărbi. Europa over de la dispecerat. Ascunde-te bine, honey, că ar fi păcat. Fără un bombardier, viața n-are jazz. Zise dictatorul într-un rar acces de haz. Uită-te pe cerul meu, teleghidat. Avionul dă nervos cu bomboane hard. Vine de piper și chili, moartea la felii. Scrie din eșapament la mulți ani copii. Împăratul poli din înțeapă din dronă. Un vaccin de învățat cu viața ca zonă. Împăratul poli din înțeapă din dronă. Un vaccin de învățat cu viața ca zonă. How long, barbari fără bărbi. How long, barbari fără bărbi. Făclierii cu bricheta pe acest veac pitic. Pune mână de la mână și le dau cu flit. Ne plimbăm legal într-un grup mai mic de trei. Ministerul lui perucă l-am dat tot cu spray. Brontozaurul e mare, dar cu capul mic. Oameni pe hârtie, omul un nimic. Doar un zeu la mâna popii, ăsta e cuvântul. Limba mea țară în țară, una cu pământul. Iar pe zid cu roșu, un cuvânt din bidinea. Love not war, măria ta. Iar pe zid cu roșu, un cuvânt din bidinea. Love not war, măria ta. How long, barbari fără bărbi. How long, barbari fără bărbi. Barbari fără bărbi. How long, cât mai trebuie să îndurăm în această lume trecătoare,
cât ne mai incomodează acești, la fel ca și noi, oameni care se cred supra-zei. În continuare, după relația poet-dictator, poet-putere, relația poet-genul lui. E vorba de cultura masculină care a dat chipul lumii de astăzi și care, după cum vedeți, e plină de rachete. SI-7. Billions de fețe rase, văd numai bărbați. Tera mea cea fă de porc, culme cu cârnați. Lumea e a voastră toată, nu-i așa băieți? Este vere și cartierul castraveți. Doamne ferește, te, către ce bărbatul? Animal păros, ocupat cu cățăratul. E un dinozaur nou, din vechiul dinozor. Noi bronzați giug sub un mare viitor. Take it this, Ramona, poate postul să înghiți una lumânare pentru un show cu adormiți. Recte lumea lui Dorel, o, Africa la cap. Ospătar o apă plată, trebuie să ia un hal. Într-un drink de capotabil, cursă specială. Ăștia ne-au legat de gât, bomba nucleară. Doamnele, rog să accepte argumentul. Cine e mai tare? Ocupă apartamentul. Pun un aer, șut un fund, floarea la rever. Duioșie hard, oferită de miner. O morală barosană, goală ca la baie. Veche, mare, pasta a funcționat, tataie. Billions de fețe rase, văd numai bărbați. Tera mea cea făt de porc, culme cu cârnați. Lumea a voastră toată, nu-i așa băieți? Este vere și cartierul castraveți. Suie-te pe mine ca să vezi filmul mai bine. E despre bărbați, fufe, vopsite, vergine. Hani, caldul se îndreaptă spre tot nătărou. Mai prepară o omletă și o să-ți treacă rău. Închinăm bățos paharul cu muștar. Domnului director, gabaritul lui solar depășește, dragi femei, orice așteptare. Bou pășenilă în haltă la râsul mare. Țara ar fi frumoasă, la o strică nea gorilă. Marele bărbat angajat într-o idilă. El cu poporul de femei, să nu-l provoci. Vorba aia, prost de mic, mare doar te joci. Și bărbați, ascultați-l pe băiatul. Gata, ho, ajunge cu exploatatul. Iar tu, Dana, fi bărbată de la Herculești. Completează câmpul, zic că mă iubești. Billions de fețe rase, văd numai bărbați. Tera mea cea fă de porc, culme cu cârnați. Lumea e a voastră toată, nu-i așa băieți? Este vere și cartierul castraveți. Numele greilă, contul numai un leu greu. Genul masculin, mă scutur de el mereu. Nu-i nicio trădare, babe, doar aerisire. Dintre ei sunt mort, trage-și demo pomenire. Vino chiar acum și mă trece de reclame. Cum că maimuțoiul este omul cu o mare. Două mondiale și un război în pregătire. Păi ăsta e blat, ca cealma și hărțuire. O olimpiadă numai pentru cocalari. Noi popicem show-ul lor de popicari. Cine se mai bagă să dezlege ghicitoarea? Ori să-și dea în cap până s-o sfârși filmarea. Și atunci din răzoare, prăfuită de trotil, o să iasă viața genul feminin. Și o să toarnă nene numai la femei, că astea zâmbesc, vorbesc franceză și poartă cercei. Billions de fețe rase, văd numai bărbați. Tera mea cea fă de porc, culme cu cârnați. Lumea e a voastră toată, nu-i așa băieți? Este vere și cartierul castraveți. Cartierul castraveți. Cartierul castraveți. Da? Este o ironie la adresa culturii patriarhale. Da, timpul de aur al omenirii a fost înaintea patriarhatului, matriarhatul, atunci când femeile conduceau și totul era artă și iubire. În continuare, după relația artist-putere, artist-gen, relația artist-frumusețe. Toți bărbații sunt ca mine, SI-7. Hai
de sari în viață, e ca la scăldat. O să te salveze Hani, unul tatuat. Hai de mușcă, viața e un furște. O să te salveze baby, un pitic cu mușchi. Caută, găsește, caută din nou. Poți să alegi pe cine vrei, doar e show-ul tău. Numai un aramă bagă în cabine. Toți bărbații sunt ca mine. Nu săpa acolo, nu găsești nimic. Două sferturi de minut și un regret la plic. OMG, am stat cu o civil cutoare. Îți platai brădetul, uite-ai pe fiecare. Se întâmplă lucruri, panică în păpușoi. E un bolovan pe radar, vine înspre noi. Dați berea la maxim și să înceapă remușcarea. Hai din mână în mână, pe sub masă scobitoarea. Vine primăvara, înflorez motocicliștii. După aia fiscu, flora și artiștii. Eu mai poet, nu știu nicio poezie. Numai treacul ăsta luat de sus, pe datorie. Haide sari în viață, e ca la scăldat. O să te salveze Hani, unul tatuat. Haide mușcă, viața e un furște. O să te salveze baby, un pitic cu mușchi. Caută, găsește, caută din nou. Poți să alegi pe cine vrei, doar e show-ul tău. Numai un aramă bagă în cabine. Toți bărbații sunt ca mine. Bravo Adi, că arunci la coș. Așa aruncam și eu, împăratul roș. Led lumea every morning se făcea că ar fi a mea. Eu gol, râs de public, fraierul s-a dea. Acum overpass, s-a cam dus revelionul. Porumbii zboară și deasupra avionul. Totul pierzi ramo, eu am doing fine. Mă turtai barbar ca pe o bucată de slime. Ai cumva pe stângul urme de regret. Îmi notai mereu pedigriu în carne. Din nădla cu grație, pupiu pe display. Am plecat game over ca baretul de 2 lei. Și acum refrenul. Haide sari în viață, e ca la scăldat. O să te salveze Hani, unul tatuat. Haide mușcă, viața e un furște. O să te salveze baby, un pitic cu mușchi. Caută, găsește, caută din nou. Poți să alegi pe cine vrei, doar e show-ul tău. Numai un aram o bagă în cabine. Toți bărbații sunt ca mine. E un fel de Bach cântat la acordeon. Dinții spun povestea și-n poveste un piton. Două ori ca niciodată, geam din macara. Hai așează-te ușor să zic ceva. Ce ziceai că știi? Loc, pământul se termină. Și cu el regretul rezolvat din mandolină. Bașca dumnealui, timpul, calitatea cioară. Trupul meu un aragaz, de-aia nici nu zboară. Hai oferă-mi încă o seară ieftină. Clipul e de tinic, ia ceasul e de platină. Astăzi mă iubești, că e săptămână pară. Eu recentins la capela militară. Haide sari în viață, e ca la scăldat. O să te salveze Hani, unul tatuat. Haide mușcă, viața e un furște. O să te salveze baby, un pitic cu mușchi. Caută, găsește, caută din nou. Poți să alegi pe cine vrei, doar e show-ul tău. Numai un aram o bagă în cabine. Toți bărbații sunt ca mine. Toți bărbații sunt ca mine. O ironie la adresa relației, mai ales poet, femeie, că de aici au derivat cele mai frumoase poezii fake. În continuare, Kant avea dreptate. Inima, factorul extern, Kant avea dreptate. Recte cel mai slab organ intern, Kant avea dreptate. Inima, factorul extern, Kant avea dreptate. Cel mai slab organ intern. Toamnă, soare, merg perpede, scânce să vedeți un funcționar. De la infidelități zice, ești un fraier? Domnule poet, eu să se explice? El că n-am eu ce să întreb, n-am eu ce să întreb, bine. Nu mai da pe spate, mă descurc. Viața e un bal de caritate. Eu la nuntă aruncat de bețivani în cer.
plecat la liber fix într-un sicriu fără mâner. O, prieten, nu m-ați prins. Am căzut în groapă, easy, m-ați împământat. O să-mi vii îndată, grațiat, după ce am fost executat, mi, în hotel, pardon. Am abandonat vremuri vechi, scumpii. Poate le mai știi, erai ursitoare și lucrai la KFC. O argilă contractilă, capul tău perfect m-a ursit și pe mine, simplu subiect. Kant avea dreptate. Inima, factorul extern. Kant avea dreptate. Recte cer mai slab, organ intern. Și decât să trag în vânt, mai bine nu trag. Cupidon crăcănat în templu, în areopag. Doar un zeu perfid, mai cer de pomană. Ține o funie împodobită, ca pe o icoană. Linz la patru ace, ca un broker mut și rece. Trec o apă mare dintre două luni feroce. Barca Giu ia un pol, du-mă înapoi. Mă așteaptă o iubire, scrisă la război. Dragoste, ei se zice pe aici. Un pistol pe dioptrii trage cu lipici. O vopsea cam nașpa pentru un nume vechi și sfânt. Trele pe o viață și doi poli pe acest pământ. Eu într-un adăpost de biciclete. În cap un buchet de ultraviolete. Dor, fraiere, dor. Long live love, pantarei, yeah. Ducă-se de tot. Kant avea dreptate. Inima, factorul extern. Kant avea dreptate. Recte cel mai slab organ intern. Bluzuiță omul, rap un bărbat. Ce-am avut de dat, babe, eu ți-am urat. În spatele zâmbetului, un chitanțier. În spatele meu, un cuțit fără mâner. Noi the best dublu din lumea prostii. Facturează-te din nou. Nu mai hârtie, haide cupidoane. Ne sincronizăm, ziua cu că e târziu. Nu mai declinăm, ia spionii de pe jos. Eu m-am ridicat, ții tu scorul? Oh, parcă l-am uitat. O colivă mică într-un carton de Pizza Hut. Spovedit, împărtășit și delapidat. Pe ID la noastră fii, pâlpui un stop game. Iar morala se amână, yeah. Gesturi care nu mai dovedesc nimic. Niciun bine nu rămâne nepedepsit. Kant avea dreptate. Inima, factorul extern. Kant avea dreptate. Recte cel mai slab organ intern. Kant avea dreptate. Inima, factorul extern. Kant avea dreptate. Recte cel mai slab organ intern. Din inimă se scriu cele mai frumoase poezii, nu din cap, că se pare că acolo este sediul sufletului. Totuși, inima este cel mai slab organ intern. În continuare, tot o ironie la adresa relației poet-frumusețe, un simplu număr de telefon, 0720016185. Mai trebuia o cifră, dar nu mergea la... Dar e bun, că cine știe, poate răspunde cineva la capătul cel. 27. 0720016185. 0720016185. O ramă, unicul meu necesar. Umărul tău alb și întins ca un patinoar. Marele tigru circulă prin noi cu mine în gură. Când de viața mai întoi și mă duc la vale, urmărește-mi serialul. Sânul tău balonul care rupe mondialul. Ochii tăi, două puși mitralieră. Și cea mai bun e ascuns în jartieră. Cine te-a făcut din carnet de cărăbuș? O arhitectură încuiată în gălbenuș. Oh, și ce cosiță în altă tensiune. Fac un ce are și te însor cu mine. Eu abandonat pe un câmp electrostatic, tu într-o morală călărită democratic. Umflat ca o pungă, nu mă detonez, așa că iau telefonul și formez. 0720016185. 0720016185.
Ying și Yang, un chinez cu două fețe, iar norocul un bordel, numai ele crețe. Hani, nu te întreb din ce specie ai venit, s-a mai păcălit și nasa, zi-mi îndrăgostit. Păi nebunii, babe, nu se decorează, că la capul lipsă, anturajul completează. Asomat pe loc de prezența ta divină, poți să zici clar, lipsă de indisciplină. Canibalo, ia o bucățică dintr-un om de bloc, inima tip Prometeu va crește la loc. Proza mea pe bigudiuri ca o varză creață, eu bou perfect care a reușit în viață. Tu sirena, e un rol de pămpălău, ai nevoie de trei mări pentru largul tău. Cheile inimii tale eu l-am copiat, descot telefonul și te-am apelat. 0720016 0720016. Vorba aia, ne iubim ori ne cântărim, fericirea în cu un zeu pe care îl săcâim. Blugii tăi aeristiți, stilul atentat, m-au sevrat subit, m-au debarasat de cap, boaștele tale de lux cu carne pe ele, picate din rai, lipite cu miere. M-ai înnebunit, ramă, ești torențială, lumea e plină de lămâi, fii tu portocală. Umbletele tale, Venus ieșind din spume, trupul tău un fuior din altă lume. Gamba de la shopping, mușchiul de la mall, uite așa se plimbă viața lui Terminator. Fugi ca apa caldă, stai să mă recomandez, un șofer strântit cu pedala în două diez. Pe jumătate de fluier îți dedic un hit mișto, așa că răspunde Hani că te sună eu. 0720016 0720016 0720016 0720016. A fost poetul sau așa zisul om care se vrea cu picioarele pe acest pământ și cu capul în nori. La unii se poate, numai dragostea, și în dragoste în general poetul da, poetul o ia, da, se trezește, de-abia în dragoste se trezește. Vă mulțumesc și în martie vă aștept la un alt mini-show.